Cristiano Junior a fost atacat de un câine periculos, iar ce a făcut Ronaldo după aceea te va lăsa fără cuvinte. Într-o după-amiază însorită, Ronaldo și fiul său, Junior, se plimbau liniștiți prin parc. Râdeau, vorbeau, se bucurau pur și simplu de timpul petrecut împreună, tată și fiu. Dintr-o dată, de nicăieri, un câine mare și agresiv a alergat direct spre Junior. Înainte ca cineva să poată reacționa, câinele a sărit pe el și l-a trântit la pământ. Junior a țipat de frică și durere. Fără nicio ezitare, Ronaldo a intervenit imediat. Într-o fracțiune de secundă a apucat câinele de gât și l-a tras cu toată forța departe de fiul său. În cele din urmă, câinele s-a retras. Ronaldo a fugit imediat la Junior, a verificat dacă este bine și a cerut ajutor. La scurt timp, a apărut stăpânul câinelui și a strigat nervos: "Ce i-ai făcut câinelui meu?" Ronaldo a rămas calm și a răspuns: "Câinele dumneavoastră l-a atacat pe fiul meu. Am făcut ce ar fi făcut orice tată." Bărbatul a protestat: "Câinele face parte din familia mea." Ronaldo i-a răspuns ferm: "Iar fiul meu este lumea mea. Îl voi proteja întotdeauna, indiferent de situație." Dacă crezi că Ronaldo ar face orice pentru a-și proteja familia, dă like și abonează-te.